6 antreprenori din diverse domenii care au nevoie de investiții pentru a-și dezvolta afacerea au participat la prima competiție desfășurată într-un ring de box pentru a câștiga 1 milion de euro. Doar că în loc de mănuși și lovituri, candidații și-au dat lovituri de grație unul altuia prin scurte prezentări a conceptului de afaceri. Evenimentul a fost organizat de Rețeaua Mondială a Antreprenoriatului din Moldova. Get in the Ring, care se traduce intră în ring, este o dispută dintre doi participanți care încearcă cât mai convingător să-și prezinte atât afacerile, cât și ideile de promovare a produsului. Concursul se desfășoară în 5 runde, iar participantul trebuie să convingă un juriu format din 5 membri veniți din același domeniu. As of today, Sandilana has all the equipment needed to primarily process the wool, which will further go to produce the insulation panels of wool and flux fiber. What we have today is we work on collecting the stock necessary to launch the process of production in nearest half a year. March 17th this year, we've launched the Red Riding Hood application on the Apple App Store, supporting iPad's platforms. Since then, we are very close to launch an update and have support for iPhones, also from Apple. $1 million a year. Thank you. Get ready? Start. So we already invest $80,000 in a company and we adjust our project to a national condition of our market. A fost o experiență nouă pentru noi, din cauza că formatul de desfășurare a competiției este absolut nou și unic pentru Republica Moldova. Este un turnament sau o bătălie a investițiilor în care se intră în ring câte 2 persoane și respectiv adaugă mai multe emoții, dar și un show foarte frumos. După aceste etape, sau compania, startup-ul care va câștiga astăzi, o să meargă la regionale în Bulgaria, iar după asta merge în Olanda și are șansa să câștige 1 milion de euro. Deși concursul este la prima ediție în Republica Moldova, organizatorii speră că acesta va deveni popular cu timpul și va permite atragerea investitorilor noi în țară. Scopul acestui concurs este de a stimula antreprenoriatul moldovenesc care este capabil să crească la dimensiune globală, este capabil să acceseze piețele internaționale și să vorbească cu investitori mondiali. Membrii juriului spun că a fost dificil să decidă al cui proiect de prezentare a afacerii a fost cel mai reușit, chiar dacă timpul de prezentare pentru fiecare rundă a fost foarte scurt. Deci cel mai mult ne-a interesat ca să fie o idee de business viabilă, ca într-adevăr să vedem realitatea ei și aplicarea ei în viață, să aibă o posibilitate de creștere și impactul ei asupra economiei și în general asupra investiției. Câștigătoarea etapei naționale a concursului a fost desemnată Alexandra Șian, care va merge la cea de-a doua etapă în Bulgaria. Finalista spune că va depune un efort foarte mare pentru a-și promova afacerea cât mai convingător în fața juriului de la Sofia. Eu îmi voi depune toată stăruința în ceea ce privește pregătirea. Deja cred că depinde și de concurența care o să fie acolo, dar și de pregătirea mea. Milionul de euro ar fi o investiție suficientă pentru afacerea dumneavoastră? Am menționat că este doar o fracțiune din întreaga investiție, dar este un pas mare spre realizare. Concursul Get in the Ring a fost lansat în anul 2009 la inițiativa unor antreprenori olandezi din orașul Rotterdam. Până ajunge la etapa finală care are loc în Olanda, candidații trebuie să treacă 2 etape, cea națională și cea regională.